Salut! Aici cu un nou videoclip. Tura trecută am rămas la Steel Braingot. Așa că astăzi ne vom juca The Strongest Battlegrounds. Dacă vi s-a părut ciudat, de ce ai început de pe pagina de Steel Braingot? Videoclipul ăsta, scuze că am zis astăzi așa, m-a dat ca un pic scam. Îl filmez după ce am filmat videoclipul cu Steel Braingot. Adică ăsta este al doilea meu videoclip. Am să dau volumul mai încet, ca să nu vă distrug urechile și nici pe ale mele. Ok. Mai bine, așa. Aha. 19,115 kg-uri. Și îmi place ce joc. Asta cred că... nu cred. Asta a fost Roblox. Asta a fost un alt joc de pe Steel Braingot, de pe Roblox. Mie îmi plac chestii cu fighting. Și în episodul de astăzi vom încerca să-mi luăm un kill streak. Avem aici niște button pentru kill streak și are niște tehnologie foarte. Așa că da. Acestea sunt emoțiile mele. Am L pentru avem o primă victimă. Imăt? Ceea ce chiar îmi place la mine. Am greșit un M1, ceea ce am ratat mișcarea. Ok, să hop. Da? Plot twist. De ce? Nu înțeleg. Loc in strup de omul. Nu cum l-o chema. Aha, get not așa. Get the hell out. Îl și văd. Foarte mișto emoji. Cred că are referință la Demon Slayer, da, Demon Slayer. Avem un kill. No, doar mai. Ba da, dă-ți și avem ultimate, pop ultimate.
ce schimb. Vinat toxic. Erau frumos, frate, dacă mai salvați timpul. Adică... Da, fac problema cu el, dar... Na, fără timp, rău. Gen anti-teaming, cu tot. Ok. Mi-a prins niște chestii bune. O să dea crowd buster ăla, da. Oh, de ce am făcut aici emoare? Mai am chestia asta, gen să fac chiar de două. Nu, bă, frate. Vreau să fac schema cu table. Dar n-a să fiu un coward și am să dau pe training, dar am să fac ceva de asta. E bune, omule! Este fac rău. Asta nu schimbă cu nimic. Că și el a dat timp. E bune? Gen. Și am încercat să fac stake-ul ăla cu foarte nuans și normal fun. Atâta timp că nu dă target, pe mine e ok. Da, să duce pe altul, are target. Uite și omul ăla toxic. Dar nu știu cu el. Mai am de timp. Oh, man, serios? E bunele? Puteam să dau replace. Mi-am murit mouse-ul din nou. Ok. Acum... Bă, mi-a murit mouse-ul. Omule, pe bune? Dar nu mă atacă. Omule, nu pot să fac nimic. Bateria. Ok, gata. Ok. Până răbdarea de la nou înapoi. Ok, gata. We're so back in. Hai să luăm ultimate. Gen, dacă mai avem câteva. Ok, activăm ultimate și mergem într-un colț al mapei. Uite, ăla, aia, asta, e un hit bun. Am dat să dai de cap. Activat altceva. Omul
se duce și își consumă ultimate de training dummy. De cu asta încerc să-l fac. Oh! Nu mi-a ieșit. Bam, bam. Mi-a ieșit și welcome-ul. Nu, m-a lovit. Cum? Nu. Avem viață. Nu. Cum m-a luat? Cred că m-a luat de la spate. Dacă nu știați gen Crowdbuster, chiar dacă țineți vlog și vă ia de la spate, gen tot faci vă prinde. Și de asta trebuie să-l faceți mai rău cu el. Să nu vreau asta. Nu vreau gen. Încă o dată. Și oameni! Ultimate mode. Să ne uităm după el, să ne uităm după el. Și după ăla. Și ăla are ultimate mode. Parchigi. Ok, și-a folosit ultimate-ul. De bune, omule! Nu l-a prins cu el. What? I-am dat cancel. L-am prins. Bă! Fără timp! Bă, ăștia dau nimic. Serios? Mai ai și puțină viață. Ok, încercăm cu Blade Master. Ce este? Hai să fim toxici rău. Easy, man. That's what you deserve. Pentru că, omule, ce mai proastă trebuie să-mi spare chestia, mă. Am chef să mă om. Să spuneți în comentarii dacă nu vă place, că nu să mai fiu prezentat. Bune, place, și da, indiferent că am 19k kill, ce cel mai bun la de timp. Mai ales cu Saitama, asta e pentru. Am vrut să am fost pe unul, gen de la tastatură. Nu, wow! Ce să crezi că moare că și rău. Acum chiar pe pat.
degeaba. Dacă ai avatar de fată, gen pe ce mă, ce era? Gen pe jocul ăsta, am uitat cum se cheamă jocul. Pe The Strongest Battlegrounds, și că mai mulți dau target pe tine, căci că cred că e slabă, știi? Și gen, na, după aia am pus și avatarul ăla așa, de asta zic, gen, eu am vrea, știi? Și am pus un avatar de fată. De asta zic că trebuie să fie fată. Pentru că gen, na. Am și eu, gen, o băușoară care și avatar de băiat. Gen, este de fată. Da? Are, gen, 3 ani. Copiii din grade asupra de... Și-am crezut că are altul. Gen, oare că se numește așa rapid? Am crezut că vreau să ok, am rămas speechless de fața aia. Cum zice așa? Target found. Killing mode. I got it. Că nu o să mai fiu. Dar gen, am fost toxic. Bă, urăsc filmul, omule. Adică din toate lucrurile care le faci pe bunii, n-ai nimic. Așa am făcut. Jocul meu preferat, am toate game-urile de pe el. Am gen un prieten foarte bun aici și te rog eu. Ce treabă ai, gen, că mă bag unul? Cred counter.
counterul ăla. Mă cam ce nu ne bate. Cum am făcut asta? Unde are ea counter? Bă, mă bat cei mai slabi din cei mai slabi. Bine, ok, nu ne da să de rani, nu văd. Nu! O ratat! Bun la jocul ăsta! Nu! Scuze, omule, dar să dăm mult. Acum chiar mă gândesc. Double. Asta la bătaie, nu știu că oi, fac! Avem ultimate.
Da. Gen în 2027, omule. Double encounter. Ok, sper că v-a plăcut și videoclipul de astăzi. O să mai facem videoclipuri cu jocuri. Vedeți aici ce jocuri am mai jucat. Să-mi dați o idee ce aș vrea să vedeți următorul. Da, am jucat și o prostie de asta mai multe. Le-am testat. Îmi spuneți voi în comentarii, vă rog, dacă vreți, nu vă rog, vă rog. Nu mai contează. Dacă vreți voi și gen dacă nu vreți, nu mă supăr, nu fac nimic gen. Dacă vreți să dați like, atâta. Nu vreau subscribe. Sau dacă vreți să subscribe, cum vreți voi. Dacă v-a plăcut videoclipul de astăzi, pa, pa.